Salut prieteni! History Guard vă urează bun venit la o nouă expediție pentru explorarea comorilor din al doilea război mondial. Am ajuns în zona unde am explorat ultimele două dăți, cu gândul să continui să caut bine ceva puțin mai la stânga, pentru că mi s-a părut a fi interesant cel puțin. Și pornind de aici, ia uitați ce am găsit, poate nu aș fi comentat, dar fiind primul obiect pe ziua de azi, un tub 792 Mauser, după cum se poate vedea, aici puțin boțit, dar nu l-am boțit eu, tras de, se pare chiar de o mitralieră, așa. Nu știu dacă se vede bine, bineînțeles că am să-l curăț, să vedem mai bine ce alte informații ne oferă. Este interesant. Salut prieteni! Ați văzut, n-am mai comentat toate tuburile pe care le-am găsit. Am găsit și ceva, zic eu, interesant, niște tuburi, tot 792 Mauser Zbrojovka Brno. Dar ați văzut, aveau ca și cum ar fi fost trase, capsa sărită, nu știu, n-am înțeles. Nu-mi dau seama exact ce s-a întâmplat cu ele, ca să zic așa. Dar acum, ia uitați, după cum am mai spus, o surpriză întotdeauna frumoasă și interesantă. Ia uitați, am un stripper clip, model Zbrojovka Brno. Bineînțeles că am să-l curăț să vedem dacă e inscripționat sau nu, dar oricum e interesant. Ați văzut că în prima parte, ca și data trecută, am găsit tuburi de la cartușe trase 792, deci trase de mitralieră, și după aceea am început să găsesc numai tuburi trase de la cartușe trase de pușcă. Și acum, așa ca o consecință, dacă se poate spune așa, acest am un stripper clip model Zbrojovka Brno, cel mai probabil de la armata română, la o pușcă 7 calibru 7,92
ZB VZ24. Salut, prieteni! N-aș fi comentat tubul ăsta de cartuș. După cum vedeți, este un tub 792 Mauser care a fost tras de o pușcă, dar ce e oarecum interesant este că este un tub Zbrojovka Brno. Sincer, eu nu am mai întâlnit până acum. Ați văzut câte tuburi explodate sau nu știu, unele erau explodate, altele erau întregi, ca să zic așa, dar aveau capsa sărită și aproape toate erau Zbrojovka Brno. Ăsta, de data asta, e întreg, după cum vedeți. Am fost tras de o pușcă, cel mai probabil ZB VZ24. Era la suprafață, practic cred că a fost scos de plug și a rămas la suprafață, dar din fericire nu a fost afectat de plug. Numai am avut semnal și am dat cu piciorul puțin pământ și a apărut. Salut, prieteni! Ia uitați la ce ne reîntâlnim. Poate n-aș fi comentat tubul ăsta, dar curățându-l, mi s-a părut mie că parcă e pe headstamp ceva interesant. E un tub din acelea de 792 Mauser care a fost tras cel mai probabil de o pușcă. Dar e unul dintre acelea care n-am mai găsit de mult. E un tub fabricat la o uzină care, cum să zic, la început, până în 1934 sau 35, a aparținut, am impresia, de Austria și după aceea a intrat în componența Zbrojovka Brno sau cum să zic, ceva în genul ăsta. În orice caz, după cum vedeți, are inscripția aceea ca un M într-un cerc. Și și anul de fabricație este destul de vechi, 1934 parcă. Da, la o poză o să vedem mai bine detaliile. E interesant oricum, am ieșit de pe porțiunea unde s-a lucrat agricol și am intrat în zona unde este numai pământ, așa, cu iarbă, cum a rămas de atunci. Salut, prieteni! Ne revedem la ceva ce
nu prea îți dorești să găsești dacă ai pasiunea asta sau hobby-ul ăsta, cum să zic, poate că recunoașteți, este un fragment, am vrut să zic un detonator, un fragment de detonator de la o mină de mortier de infanterie de probabil 60 mm sau 80 mm din dotarea armatei române, cel mai probabil. Cred că în cazul ăsta nu mai este periculos, pentru că încărcătura de aprindere pe care o avea a plecat, dacă se poate spune așa, când a explodat. Vedeți aici lipsește partea aceea din spate, așa, coada sau cum să zic. Da. Încă o dovadă că, sau cum să zic, a luptelor care s-au dat aici. S-a tras și cu pușca și cu mitraliera și, după cum vedem, s-a tras și cu mortierul de infanterie. Salut, prieteni! Inițial n-am vrut să comentez, am zis că ceva, știu eu, gunoi, o bucată de alamă, ceva din alamă, știu eu, de la vreo conservă sau știu eu, sau altceva, dar ați văzut, am găsit bucata aceea, deci din alamă, de la un obiect, nu știu ce pare să fi fost, nu-mi dau seama. Eu am zis ceva, poate știu eu, un far sau de la un vehicul, ceva. Și vedeți, acum tot practic în aceeași groapă, ca să zic, jumătatea cealaltă, sau cum să-i spun. Vedeți tot așa aici cu acest locaș, sau cum să-i zic, deci jumătate de la cealaltă și probabil că intra ceva, un fir, și asta era unită cu cealaltă, sau cealaltă intra în asta. Și pe aici nu intra cablu prin acest locaș aici. Interesant. Vedeți aici cum ar fi fundul. Dacă știți cumva, mai ales cei care căutați, explorați relicvie din al doilea război mondial și ați mai găsit așa ceva sau ați mai văzut și știți despre ce este vorba, chiar sunt curios ce poate fi, sau mai bine zis, ce ar fi putut fi. Bineînțeles, chiar vă rog să lăsați o descriere în comentarii. Chiar sunt curios.